Bună ziua! Numele meu este Verseteu Cristian Daniel, sunt fondatorul Asociației Speranță pentru Samuel și ne-am decis ca în acest an să facem un concert caritabil pentru a ajuta copiii cu nevoi speciale. Am decis ca în acest an să fim alături de peste 25 de copii care vrem să le oferim șansa la o viață normală. În cadrul asociației noastre avem o clinică de recuperare medicală care prin această clinică vrem să ajutăm copiii care au nevoie de probleme speciale. La noi, în familia noastră, s-a născut un băiețel pe nume Samuel, care s-a născut cu o hemipareză pe partea stângă, care, din păcate, diagnosticul lui a fost depistat la o perioadă foarte înaintată și am decis să ne dedicăm viața pentru el. Am deschis această clinică de recuperare pe care ne-am dedicat, care are un procent de recuperare între 60 și 70%. De aici a venit și pasiunea noastră să deschidem o clinică de recuperare, să putem să ajutăm și alți copilași. În perioada asta de 3 ani de zile au fost foarte mulți oameni care ne-au ajutat și pe noi și acum avem momentul potrivit. A venit momentul potrivit să ajutăm și pe alții. Împreună cu noi, împreună cu dumneavoastră, care sunteți acasă, sunteți la serviciu și auziți acest videoclip, vă încurajez din toată inima să veniți să faceți parte la acest eveniment pe care încercăm noi, ca părinți, să fim un exemplu pentru ceilalți din jurul nostru. Am decis ca aceste terapii în cadrul clinicii noastre, pe care copiii se vor recupera pentru anul viitor. Avem pe partea de ergoterapie, avem pe partea de logopedie, avem pe partea de aplicație Mira, o aplicație din Marea Britanie care e o aplicație de dezvoltare neurologică a copiilor. Avem o aplicație Bobo, se numește dezvoltarea echilibrului, care încercăm prin terapiile pe care le avem în cadrul clinicii noastre să putem să le oferim șansa la o viață normală copiilor. Dar asta cum? Doar împreună cu dumneavoastră putem să le oferim șansa la o viață mai bună copiilor. Am decis că acest concert, în data de 15 decembrie, la ora 19 seara, la Biserica Catolică din Bălcescu, va avea acest eveniment caritabil pentru copii. Pentru cei care nu pot să ajungă în seara concertului, vrem să vă mulțumim. Poate nu puteți să veniți din motive personale. Vom posta la urmă pe acest videoclip cu conturile speciale pe care sunt pentru acest concert caritabil. Avem conturi BCR, contul Banca Transilvania, avem conturi care oamenii care nu poate veni la acest concert poate dărui prin aceste tipuri de bănci sau prin contul de Revolut pe baza unui contact de telefon poate să transfere o sumă de bani. Cei care vor dărui, foarte important să specificați sumei și numele donației pentru copiii care încercăm să-i ajutăm noi. Vă mulțumim pentru că sunteți în colectivul nostru care putem să fim o comunitate de oameni mai buni, ținând cont că se apropie sărbătorile și vrem să fim mai buni, mai darnici, mai binecuvântați de Dumnezeu. Dumnezeu să vă răsplătească pentru tot efortul pe care îl faceți pentru noi, pentru acești copilași și Dumnezeu să răsplătească pe fiecare în parte. Vă mulțumim și Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Amin.